lumea se ridică în picioare și aplaudă la sfârșit. Chiar dacă regele s-a dus acolo să ceară ceva pentru țara lui, nu să dea o lecție. Totuși, la urmă, el este aplaudat, el, pentru că nimeni pe acest pământ nu e ca el. Vă gândiți, nu există în această lume contemporană nici un om care să fi fost încoronat acum 83 de ani. Adică un om care să fi supraviețuit propriei sale încoronări timp de 83 de ani. Nu există niciun personaj istoric în statul român care să fie ajuns vreodată la această vârstă de 90 de ani. Adică este decanul capetelor încoronate ale lumii fără niciun fel de discuție. Nici nu mai există alt șef de stat din perioada celui de-al doilea război mondial în viață. Nu mai există un alt mareșal al armatei române. Deci toate aceste lucruri nu au legătură cu meritul personal. Au legătură cu un fel de investire, cu un fel de impregnare în ființa lui, cu elemente de simbolică enormă a României, a României adevărate, în statalitatea și istoria ei. Și atunci 2008, 2009, 2010, 2011, chiar și atunci când din cauza crizei economice sau a anumitor alte motive politice nu s-a mai oferit ca să-i regale un sprijin financiar ca să reprezinte țara, ea a continuat să o facă cu o eficacitate pe care n-are cum să o aibă altcineva. Există vizite, uneori mergem până la 12 vizite anuale, cu alteța sa regală, principesa moștenitoare, cu majestățile lor, singure sau împreună cu noi, în care reprezentăm interesele românești, chiar dacă nu suntem învestiți cu o autoritate sau cu o susținere din partea politicului românesc. Și aceasta este, de fapt, marea lecție pe care istoria ne-o dă. Și anume că atunci când privești cu justețe felul în care trebuie să fie servită țara, are mult mai puțină importanță climatul în care aceasta se petrece. Fiindcă dacă este să fiți cu adevărat drept, nu sunteți de părere că greutățile prin care a avut de trecut Carol I în 1870 sau 1880 ca să impună lumii ce vroia el să impună cu România, sunt mult mai mari acele greutăți decât au astăzi liderii din 2011 ca să iasă dintr-o criză financiară sau să restabilească respectabilitatea românească. Vi se pare că sunt comparabile? O țară cu 80% populație rurală, căreia trebuie să-i faci întâi drumul și să desfunzi cartiere? O țară în care mentalitățile se amestecau împreună cu apucăturile, cu limbile, cu orgoliile, cu culturile și așa mai departe, pe care nimeni nu o dorea de fapt, aproape nimeni nu o dorea independentă, nici de cum suverană, nici măcar întreagă nu o vroiau, să reușească în 50 de ani să pună în ordine absolut toate instituțiile. Păi, acest efort este aproape miraculos, e mult mai mare decât toate bazaconiile de astăzi unde ne învârtim în jurul cozii și nu reușim odată să punem un pic de ordine în ogradă pentru niște lucruri care n-au nimic de a face cu performanța. Adică se poate în țări din Orientul Mijlociu să se construiască mii de kilometri de autostradă în câțiva ani. Se poate să-și consolideze infrastructura țări care au o mult mai mică putere economică decât noi și o țară care e a șaptea din Uniunea Europeană nu e capabilă să-și pună la punct propria lui, ei gospodărie, propria ei ogradă. Nu o să-mi spuneți că asta nu se poate obține, că noi nu suntem genetic făcuți pentru așa ceva. O să vă contrazic categoric. Nu societatea românească profundă nu este pregătită pentru așa ceva, ci extraordinara incompetență și irresponsabilitate care domnește în viața instituțională a țării. Ne trebuie acel arbitru echidistant, acel monar, care să impună niște reguli și politicului actual să-l tragă de mânecă, indiferent dacă este de stânga, de dreapta, domnule, ai greșit, da, te rog, lasă-l. Dar nu să faci în locul lui treaba. Sigur. Nu, ci să aducă pe altul în loc. Absolut. Asta avem nevoie. Și eu cred la fel. Alteza voastră, Casa Regală României este o instituție respectabilă care în ultimii ani s-a ancorat în acțiuni social-filantropice, devenit un fel de mecena a culturii românești. Totuși, există anumite premize pentru ca această casă regală să redevină o instituție
a ceea ce a fost odată? Absolut. Este singurul lucru care contează. Pentru că România nu are nevoie de încă un ONG. Adică dacă Coroana României e transformată într-un fel de ONG și devine un fel de caritate, are grijă numai de copiii bolnavi sau de bătrânii neajutorați, atunci ce fel de stat suntem noi? Coroana țării trebuie pusă pe capul națiunii, nu ținută pe un raft și făcută caritate cu ea. Acest lucru a fost necesar în anii 90, în anii 2000, pentru că era o țară în nevoie. Era o țară care fusese atât de grav lovită încât nu putea merge. A trebuit să fie ajutată. Erau sute de mii de copii în orfelinate, era o țară înfometată, întunecată și lovită enorm, sufletește. Nu poți să mai vorbești după 21 de ani de așa ceva. Coroana României și abnegația noastră a fiecărui membru al familiei către asta se îndreaptă. Este pentru ca ea să fie repusă pe... În drepturile sale. Pe creștetul națiunii. Eu cred că numai dacă ne luăm în seamă și ne luăm în serios că suntem o națiune cu adevărat suverană și cu fruntea sus, vom fi vreodată cu fruntea sus, dacă nu știți cum spun bătrânii, cine ți-e de vină? Adică Dumnezeu te ajută, dar nu... Există niște interese obscure, să le numim, care doresc ca regalitatea, ca monarhia să fie tot în această situație. Nu le înțeleg, acele interese, pentru că ele de fapt sunt iraționale. Niciun om cu interese reale în România, chiar dacă sunt interesele lui personale, ale familiei sau ale grupului lui, nu are cum să se opună reprezentativității statale corecte în persoana coroanei sau oamenilor care slujesc. Pentru că în acest moment reprezintă vocea poporului. Dar e singura soluție pentru ei ca să-și ducă mai departe binefacerile personale. Mă înțelegeți? Uitați-vă aici în jurul nostru. Casa aceasta a fost făcută cu cap. A fost făcută cu talent negustoresc, comercial. Omul acela nu o putea construi dacă trăia într-o mlaștină. Exact același lucru se întâmplă și cu aceste persoane de care spuneți că în mintea lor sau în sufletul lor se gândesc, dar stai puțin, dacă fac asta, mie ce o să-mi iasă? Îți iese singurul lucru care contează. Îți obții garanția că pentru generația următoare a copiilor, a nepoților tăi, tot efortul pe care l-ai făcut, uneori nu foarte corect, este ceva ce va rămâne în continuare și va produce. Pentru că noi ne-am învățat și mai ales oamenii care au dobândit repede, urgent, putere după 89, au învățat această păcătoasă de filozofie, haide să punem mâna repede, pentru că mâine nu știm ce se mai întâmplă. Nu se poate face acest fel de heirupism la nesfârșit. El merge numai în perioade de criză, pompieristice. După 5-10 ani, după ce lucrurile se sedimentează, organismul național obosește să fie tot timpul în filozofia aceasta a heirupului. Nu poți să fii pompier 24 de ore din 24, că după o săptămână faci colaps. Țara are nevoie să meargă în ritmul ei natural. Ori acest ritm nu se poate consolida decât dacă este respectabil reprezentată. E în interesul absolut al tuturor ca țara aceasta să fie predictibilă. Vreau să vă spun, fiindcă sunteți o emisiune de cultură, că nu e în ordine să fim o țară cu cetățeni cărora le este jenă să arate cu pașaportul pe care scrie România. Să te duci la trecerea de frontieră și să pui degetul pe el, poate că nu vede de unde vii, nu e în ordine. Poți să ai câte milioane de oameni vrei în afară, poți să ai prosperitate, poți să ai deschidere, poți să ai interese personale, dar nu se poate să aparții unui spațiu de care ți-e rușine. Atunci înseamnă că nu e în ordine ceva cu sistemul reprezentativității tale. Ori aceasta, încă o dată, scuzați-mă că nu doresc să incriminez așa la infinit o anume parte a societății, dar nu e vina societății românești profunde. Să nu ne amăgim cu faptul că renumele prost al României a fost făcut de oamenii care fură din gări prin Europa. Aceia sunt infractori, așa cum sunt niște accidente. Păi, infractorii n-au popor, n-au țară. Ei vin de peste tot. Reputația proastă pe care o avem este pentru că nu suntem luați în serios la nivel politic, statal, nu la nivelul unor oameni de pe stradă. Alteza voastră, o ultimă întrebare, pentru că știu că sunteți sub imperiul timpului. Ați fost la evenimentul acesta de la Londra, considerat evenimentul secolului, nunta prințului William cu domnișoara Kate Middleton.
Ce a reprezentat acest eveniment și de ce este atât de iubită monarhia în Marea Britanie? Acolo s-au petrecut pentru noi, pentru români, punerea împreună a trei lucruri extraordinar de frumoase. A fost un noroc. Întâi și întâi faptul că o căsătorie regală în Marea Britanie scoate mulțimile pe stradă și datorită internetului, televiziunii și așa mai departe, România a fost direct conectată la ea și a văzut ce înseamnă ca o națiune să fie mândră, să fie unită, să fie împreună și să-și, cum să spun, să-și aprecieze, să-și iubească coroana, familia regală. S-a mai nimerit să fie întâmplător vorba de doi oameni tineri care au foarte mult merit personal. Atât William cât și Catherine sunt doi oameni frumoși, tineri și cu foarte multe calități personale, ceea ce a făcut pe oameni să se proiecteze în ei, să se vadă, să le facă plăcere, să se simtă mândri. Și al treilea lucru, că în sfârșit România, reprezentată de rege și de principesa moștenitoare acolo, s-a simțit societatea românească pentru o dată pe picior de egalitate cu celelalte. Adică au spus, uite, sunt și românii acolo la locul pe care l-au, egal cu ceilalți. Și asta a produs în societatea românească și în mass media, dar și în societatea profundă, un anume sentiment de mândrie și de garanție că există totuși cineva în această țară care ne poate reprezenta și corect, și frumos. Și într-un moment de depresiune pe care l-aveam noi, fiindcă noi suntem într-o Românie foarte tristă, cu nasul în jos acum, cu încruntată, o Românie dezamăgită, acest lucru a făcut foarte mult. Doamnelor și domnilor, vă mulțumesc pentru atenția acordată emisiunii Sacru și Profanul. De asemenea, țin să mulțumesc și alteței sale, Principiului Radu al României, pentru această redescoperire a valorilor monarhiei. Ionuț Bătularu vă dorește o seară bună tuturor!